Și ai ajuns roleplay aici, nu? Da, mă, tată, dar știi care e problema? Că roleplay ca roleplay, dar nu poate să tracteze nimeni mașina roleplay, știi? Dacă vrei să luăm pe roleplay. Da, într-adevăr, trebuie să o scoți de la garaj din nou. Nu trebuie să o scot, că ăla nu mai e roleplay dacă o scot de la garaj, să știi. Asta înseamnă că mi-am lăsat profit de server și cu mașina reparată. În mod normal vreau să o repar la un service, dacă îmi zici așa. Da, ești în virtual, poți să o scoți. Tati, nu mă zici că ăsta nu mai e roleplay. E la mișto sau cum? Vrei să-ți dau pe eticheta iurea? Dar de ce m-am venit acum? Eticheta iurea? Mă pui să... Bine, tu... Așa? Vrei să reclamam faptul că mașina am intrat în derapaj cu ea, se văd urmele și nu pot să o tractez aici. Că nu pot, da, bun, du-te scoate de la garaj că ești în virtual. Da, bine, lasă, nu vrei să mă ajut, să am înțeles oamenii cu eticheta iurea, lasă. Păi chiar vrei să-ți dau sau cum? Nu. Du-te scoate de la garaj și nu mă lua... Ești la un tichet, vorbești, ok, nu, tati, cu vere, cu de-astea. Domnul Helper. Spor. Dai un pic. Da, cu ce te mai ajută? Da, mă mai ajut, eu nu văd garajele, tati, de în... Păi ieși din virtual, te duci la garaj, scoți mașina și revii în virtual. Virtual. Ce nu înțelegi că nu știu pe unde să ies din virtual? Te coordonezi cu cartea. Nu mă să fac o reclamație, pentru că nu vrei să ajuți, adică tu găsești chestii, să rezolvi tichetul fără să ajuți, bă, hai să vedem o filmare, hai să vedem nu știu ce, cum ai ajuns aici? Hai să vedem, tu vrei să termini mai repede tichetul, nu mi se pare normal, sincer, chiar nu mi se pare normal. Eu ți-am reclamat faptul că am intrat aici, am intrat cu asta, în halul ăsta cu tu nu mi-ai cerut nicio filmare. Deci tu nu mi-ai cerut. Dar n-am nevoie să văd o filmare, ai nevoie de o filmare, pentru că eu ți-am reclamat faptul că... Ascultă-mă, nu mai vorbi peste mine. Tu ești în virtual, ai făcut accident și tu vrei mașina întoarsă. Nu se face așa ceva. Nu, vreau să... Păi ce nu? Du-te la garaj și scoate-l nou, ți-am zis din nou și revii în virtual. Ai o hartă de dovleci, nu mai vorbi peste mine când vorbesc. Ai o hartă de dovlești, te coordonezi cu ea și ieși din virtual. E simplu.